Что такое Новый год? Это смех, мороз и лед. Хоровод ребят веселых возле всех нарядных елок. Сказок шумный хоровод, вот что значит Новый год. Bize yaz cadı geldi bize yurttan. Sağlık kesmeten beklermek bize o getirdi. Fără nici liniștit în casă arde focul, iar noi pe lângă mama stând, de mult uitasem jocul. E noapte, patul e făcut, dar cine să se culce când mama spune de Iisus cu glasul rar și dulce, cum s-a născut Hristos în fric, în gheslă cea săracă, cum boul peste el sufla, căldură ca să-i facă, cum au venit la ieslea lui păstorii de la stână și îngerii cântând din cer cu flori de măr în mână.